Oameni episodul pe acest canal. Astăzi o să facem un episod cu car parking. O să vă arăt, o să fie un episod scurt, pentru că o să vă arăt de când mașina asta cu buc de viteză, cât prinde. O să vedem că se merge pe drumul acesta. Și o să facem de 2 minute sau 3, pentru că n-am timp, pentru că am puțină treabă să plec până la Mioveni. Ce poate să facă mașina asta? Fraților, am văzut acolo, este nebună mașina asta. Fraților, am văzut acolo, poate nu știu mine am văzut acolo. Șapte mii, o mii, am pus pe cel mai mult când a venit la urmă. Eu mai mult de atât. Mașină! Și cu pulul merge! Mașina e stai pe loc! Mașină! Au! Mașină!